Și fiecare dintre noi ne dorim să ajungem la potențialul nostru maxim, iar prin branding asta facem. Căutăm calea să ajungem la potențialul nostru. Vedem unde suntem acum, visăm unde putem fi și ne creăm strategia. În problemă stă și soluția. Faci un pas în spate să vezi și ansamblu, te conectezi cu publicurile, cu business-ul, cauți acel de ce fac lucrurile astea dincolo de bani. Este o asumare, pentru că atunci când faci totuși un pas în față și îți asumi că uite, ăsta e brandul meu, ai responsabilitate și mai mare. Faci un rebranding pe familie. Știi? Rebranding. Ok, brandul ăsta s-a asociat cu brandul ăsta și care e misiunea, care e valoarea, unde vrem. Absolut. Să mergem. E esențial să ne cunoaștem cât mai bine și pe noi înșine și apoi să vedem și relația de cuplu. Ce ne unește, cum putem lucra împreună, cum ne putem exprima mai bine și mai unitar. Acele vulnerabilități sunt parte din puterea lor. Vreau să trăiesc într-o lume mai bună, vreau să-l văd pe celălalt de lângă mine că se simte bine, că e fericit și atunci dacă eu am niște unelte și le pot oferi, o fac cu bucurie, pentru că știu că și mie va fi mai bine. Ideea de bază e că atunci când poți să oferi un ajutor, să nu eziți să o faci dincolo de răsplata financiară, pentru că ea va veni. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod din Right People, Right Vibes. Astăzi începem o nouă serie și începem de la bază. Începem cum ar trebui să înceapă orice companie și fiecare din noi cum ar trebui să înceapă de la branding-ul personal. Salutare Adrian! Salutare, îmi pare bine să ne reconectăm. Îți mulțumesc mult de tot că ai acceptat invitația mea. Dragilor, Adrian este un om care nu vorbește foarte mult despre el, dar rezultatele lui vorbesc foarte mult despre el. A câștigat destul de multe premii pe partea de branding și o să vorbim despre asta la început. Și e un om care face ceea ce îi place, o face cu zâmbetul pe buze. Și Adrian, spune-mi, cine e Adrian Mironescu? Sunt design și strategist de branding. E o meserie pe care mi-am format-o, pentru că eu la bază am informatică, am făcut și un liceu și o facultate de informatică. Dar din facultate am descoperit zona aceasta a designului în primă fază, intrând pe zona de interacțiune, om-calculator, însă am început să pun din ce în ce mai multe întrebări. De ce? Pentru cine? Cum? Și am ajuns să intru într-o profunzime a lucrurilor, să nu mă ocup doar de o interfață, ci să văd de ce se fac anumite lucruri, pentru cine, și am ajuns la branding, care a devenit o umbrelă pentru mine și încet mi-am făcut o meserie din această pasiune pe care am descoperit-o. Și am lucrat din facultate, am lucrat și cu Microsoft România, cu Continental, cu multe companii în primă fază de IT și apoi m-am dus și pe alte zone pentru că modul de gândire e asemănător. Și mi-am făcut o misiune de a schimba ceva în jurul meu folosind această unealtă, designul și designul de brand pentru un impact. Și chiar am o vorbă cu care rezonez foarte, foarte bine și ca o mantra pentru mine: design is optimist made visible. Și cum ai zis și tu, încerc să fac asta cu zâmbetul pe buze, să văd cum ar putea fi lumea mai bună și acolo unde pot să contribui. Așa încât ca designer identific de multe ori probleme, caut soluții, caut resurse, caut să adun oameni la un loc astfel încât să
fac lucrurile mai bune și indirect cât de puțin o lume mai bună. Când spunem designer, uite, eu când mă gândesc la designer, mă gândesc ori un designer vestimentar care face o croială la un anumit outfit, da, ori mă gândesc că designer ar putea să fie pe logo, dar știu că branding-ul e mult mai mult de atât. Fiecare dintre noi avem această gândire de designer, și un profesor, și un medic, și un agent de curățenie are această gândire de designer în care identificăm o problemă și căutăm cele mai bune resurse și metode de a o rezolva și de a face lucrurile mai bune. Eu mi-am făcut o meserie din asta. Exact. Și eu tu. pe partea cealaltă. Da. De fapt, designer tradus în românești, cum ar suna? Un om care creează, un om care... Între visare cumva și creație și a face. Nu e suficient doar să visezi, e important și să faci lucrurile să se întâmple. Și este acest mix în care e important să vezi cum poți să faci lucrurile mai bune, dar într-un mod realist. Crezi că poate design-ul și branding-ul să facă pe cineva fericit? Adică pe cel care concepe, adică tu. Cu siguranță. Te face fericit și cum te face fericit? Cu siguranță. Cum am și spus, design-ul și branding-ul sunt uneltele mele pentru a contribui la o lume mai bună și atunci am foarte multe proiecte care sunt inclusiv în zona de comunitate, mă implic de la Salvați Copii, la Moldova Vrea Autostradă, Inimo mai nou, a fost un proiect recent în care am putut contribui, dar inclusiv proiectele comerciale în care văd că pot ajuta antreprenori să-și îndeplinească visurile, să ajungă la potențialul lor maxim. Practic ăsta este rolul și fiecare dintre noi ne dorim să ajungem la potențialul nostru maxim, iar prin branding asta facem. Căutăm calea să ajungem la potențialul nostru. Vedem unde suntem acum, visăm unde putem fi și ne creăm strategia de unde suntem acum, unde putem fi și uneltele necesare, că țin de zona verbală, de povestea brandului, că țin de zona de expresie vizuală, cu logo, toată identitatea care să dea personalitate și să fie relevantă pentru cei cu care lucrezi. Din ceea ce spui tu, înțeleg că branding-ul influențează foarte mult parcursul unei afaceri. Cu siguranță. Când vorbești de brand, vorbești despre percepții, ce simt și gândesc oamenii despre tine, despre produsul tău, despre serviciile tale, despre țara ta, pentru că și un om și o organizație și o țară are, vrând nevrând, un brand. Știu că ai făcut, printre multe altele, ai făcut brandul pentru Buzău. Dă-ne nu știu, ceva din interior care, știi, ți-a plăcut cel mai mult și ceva care a fost aha-ul din branding-ul de la Buzău, ceva în care ai zis, gata, de aici știu drumul. Da. Am avut această oportunitate, a fost un concurs, l-am câștigat. N-a fost chiar un concurs, a fost un concurs mare pe care pentru inițial, Buzău. da. Okay. Și am privit lucrurile ca la un startup și ca la o organizație care pornește cu un dezavantaj, pentru că noi am făcut prima dată o analiză, am văzut care este status, am văzut că sunt foarte multe nemulțumiri, practic nu mai exista speranță pentru oraș. Orașul sângera, fiind aproape de București, marea parte plecau spre capitală, pentru că erau mult mai multe oportunități și bineînțeles că și în toată România plecau și în afara țării foarte mulți oameni și
oameni foarte de calitate, oameni tineri. Și atunci și cei din primărie și-au dat seama că e nevoie să facă ceva, e nevoie de o schimbare. Ei în prima fază cereau un logo, dar de fapt își doreau cu adevărat un nou brand, un rebranding, mai bine zis. Și mi-am dat seama că e important să le oferi oamenilor speranță, să vadă că au pentru ce să rămână în oraș sau să vină în oraș, să construiască un loc în care să le placă să trăiască, în care să își crească copiii, în care să aibă oportunități. Și mi-am dat seama că e nevoie de o deschidere și să fie altfel și e nevoie de o transformare, astfel încât am ajuns la acest concept de oraș deschis oportunităților, deci să ai mintea deschisă, să ai un mindset deschis, cu 4 piloni definiți și de Stanford Institute în zona de dezvoltare a unei comunități. Oraș deschis comunității, oraș deschis educației, oraș deschis culturii, oraș deschis afacerilor. Deci, practic, am creat un concept foarte flexibil, adaptabil pentru oraș, pentru că un oraș e un cumul de comunități, e o comunitate de comunități. Și nu poți să faci branding folosit reprezentativ doar poate o clădire, să zicem, un landmark. ci am vrut să creăm o platformă în care se poate identifica oricine și să poți să te adaptezi în funcție de context. Poate să fie oraș deschis muzicii când sunt niște concerte mai ample sau oraș deschis sportului. Deci, practic, fiecare dintre locuitori, dintre rezidenți să poată să-și aducă amprenta. Și un brand de oraș nu este numai despre cum este el acum sau cum a fost, deci să te gândești la trecut, cum multe orașe fac capitala culturală a României. Da. Să te uiți la cum ești acum sau cum poate să fie, ci la cum poate să fie în viitor și să-și construiască cea mai bună versiune a sa. Și dacă tu ai o viziune pentru cum poate să fie cea mai bună versiune a ta, atunci începi să poți să faci pași. Și noi am lucrat la o strategie, chiar am avut un masterclass pe place branding, pe brandul de oraș la Oxford, a venit și primarul Constantin Toma acolo cu mine și noi am lucrat la o strategie până în 2030 pe acești 4 piloni, educație, cultură, zona socială și zona de business, cu acțiuni pe fiecare în parte, cu foarte multe acțiuni prioritizate și bucuria a fost că nu a rămas doar un material așa făcut de noi, cum ne-ar plăcea să fie, ci lucrurile chiar se întâmplă și se bifează și văd asta an de an și se schimbă lucrurile. Și din fericire am avut și eu cu cine lucra, pentru că atunci când ai cu cine lucra, ies și proiectele așa cum trebuie, cum și tu știi din stomatologie, că e important și materialul pacientului să fie. E important materialul, e mai important materialul pacientului decât ceea ce poți tu să Exact. dai. Da, și ne-am dorit să fie astfel de oportunități pentru mai multe orașe, pentru regiuni și de ce nu chiar pentru țară, pentru că simt că ne lipsește această viziune de țară, un proiect de țară și mergem așa, parcă bâșbâim. Sau bâșbâim sau ne dorim să fie în România ca în alte țări, în loc să vedem lucrurile frumoase ale țării noastre și să profităm la maxim, așa mi se pare. Adică eu încă am pe to-do list să mă plimb prin România și să mă opresc așa, să vizitez măcar locurile importante ale României. Aveam atât de multe oportunități și atât de multe lucruri frumoase. Tocmai e important să le identificăm, să le conștientizăm și să le scoatem la lumină. Cum îți găsești tu inspirația în a crea un brand? În problemă stă și soluția. Și atunci, cu cât te imersezi, cu cât aprofundezi mai bine
problema, cu atât vezi mai bine și soluția cea mai potrivită. Faci un pas în spate să vezi și ansamblu, te conectezi cu publicurile, cu business-ul, cauți acel de ce fac lucrurile astea dincolo de bani. Vreau să ajut oamenii să fie mai sănătoși. Cum fac lucrurile astea? Văd ce este relevant și nu găsesc inspirația stând, nu știu, pe site-uri de design sau stând în același loc, ci caut inspirația uitându-mi din cât mai multe direcții, mergând la un film, la o expoziție, discutând cu oamenii din business-ul respectiv. Și apoi încep să conectez lucrurile astfel încât să găsim esența. E genul de, asta e exemplu, genul de director care coboară în fabrică și se plimbă printre muncitori. Păi, și stai de vorbă cu ei și află ce ar avea ei nevoie. Da, abordarea mea este chiar să însuflec mânecile și să lucrez alături de ei. Bineînțeles, uneori e nevoie să privești și în ansamblu lucrurile, dar mie îmi place să lucrez alături de ei. Cum ți-ai găsit tu încrederea în ceea ce faci tu? Da, nu a fost simplu, mai ales că eu veneam din alt domeniu și cumva în zona de pionierat aproape a brandingului, și la rândul meu am descoperit acest domeniu. Deci inclusiv din familie poate nu a fost cea mai mare încredere și am fost privit așa un pic circumspect când ce faci și tu? Da, când au văzut că eu îmi schimb dintr-o zonă foarte bine cotată, safe, de informatică, mă duc pe ceva nou, pe design, și practic e o altă călătorie. Însă... Ce ți-au zis părinții tăi? Păi tot timpul, uite ce fac ăia, da. Și eu arătam, uite rezultatele, uite că am deja rezultatele, uite cu cine lucrez. Și au prins încredere și atunci acum sunt foarte, foarte mândri. Da, ce spun acum când sunt foarte mândri, mai ales știu că au venit și tot felul de premii internaționale, recunoașteri la cel mai înalt nivel și văd că aduc o schimbare în jurul meu și sunt foarte mândri. Dar cum a crescut încrederea ta în ceea ce faci pe parcurs? Că încrederea, sigur că la început ai fost primul critic al tău înaintea și în permanență sunt cel mai mare, părinților. Exact, și în permanență sunt cel mai mare critic al meu, însă încrederea crește odată cu experiența, odată cu rezultatele care vin, odată cu recunoașterile și atunci începi să capeți acea încredere. Dar dintotdeauna am simțit că dacă îmi fac treaba bine, și asta a fost iar o mantra mea, vor veni și rezultatele. Și niciodată nu m-am uitat la bani. Am zis că banii sunt o consecință dacă îmi fac treaba bine. Cine te-a învățat despre bani? Din păcate, și părinții vin din zona aceasta, fiind educațională, fiind învățători, nu a fost cultura asta a banului, ci a vocației în familie și atunci cumva încerc să mă antrenez, să-mi depășesc anumite învățăminte primite, captate în casă, și să mă autoeduc în zona aceasta, deși tot îi las pe ultimul loc de cele mai multe ori. Cum crezi că transmiți tu mai departe încrederea pe care o ai în tine clienților tăi? Că garantat faci asta și eu știu din lucru cu tine, adică... Îmi place să lucrez alături. Tu, cum am zis, să-mi suflec mânecile și să lucrăm colaborativ în proiecte, nu să captez poate niște informații, să le bag într-o cutie neagră, într-un black box și să scot din pălărie iepurașul, care uneori place sau nu place. Așa încât dacă iau de la primii pași în călătorie alături de mine antreprenorul sau directorii de organizații, reprezentanții practic, stakeholderii, și mergem împreună în această călătorie, descoperim
tot împreună calea cea mai potrivită. Nu le impun eu ceva, ci o descoperim împreună și atunci sunt dincolo de un creator, sunt un facilitator pentru a găsi varianta cea mai potrivită cu care ei se identifice și cu care să meargă mai departe. Pentru că altfel poate să le se pară ceva impus și, nu știu, să folosească o perioadă ceea ce am creat și după care să nu mai utilizeze. Bine, foarte mult timp, uite, de exemplu, eu când eram la început, am crezut că toate lucrurile astea, parte de logo, nume, branding, culori și toate lucrurile astea, cumva sunt un plus pe care vine un designer, un strateg care să ți le dea și să spună, gen cum ai zis tu, uite, avem o tolbă aici cu lucruri magice, scoatem din tolbă câte unul, îl punem frumos, îl ambalăm într-un pachet și cu pachetul ăsta te vei prezenta de fiecare dată. Știi cum te duceai și îți făceai o carte de vizită și cartea aia de vizită ai văzut tu că ți-au plăcut 2-3 și zice asta e varianta pentru că omul ăla avea succes și așa arăta cartea lui de vizită. Și încet, desigur, eu m-am băgat eu singur pe toate părțile astea de marketing și de logo-uri și toate lucrurile astea și pe măsură ce învățam și citeam, am descoperit că nu e chiar povestea asta care mi-o spusesem eu înainte și că e mult mai mult, știi? Și a fost așa un proces de erase, știi, să ștergi toate poveștile care ți le-ai spus înainte, că consider că vine la tine Adrian și îți spun vreau și eu un brand, ce vrei să faci cu brandul ăla? Vreau să fac bani. Ok. Ce mai vrei? Păi mai vreau și să am o clădire de 3 etaje cu o parcare, cu spate să am și o piscină la așa și ăsta este branding-ul. Știi? Adică cumva țelul ar fi fost lucrurile, știi, materiale și toate lucrurile astea. Până la urmă, zona aceasta de logo, de cromatică, de elemente care formează o identitate, sunt o expresie până la urmă a acelei baze, a fundamentului brandului, zona strategică care ține de misiune, de viziune, de valori, de principii, de atribute, trăsături ale brandului, de arhetip al brandului, toate traducându-se în nume, în logo, în cromatică, pentru că dacă ai o structură ceva mai autoritară, vei folosi, să zicem, o cromatică un pic mai sobră. Dacă ești mai accesibil, mai prietenos, te vei duce spre niște nuanțe mai luminoase, mai calde sau mai aprinse un pic, dacă vrei să arăți energie. Deci totul se traduce într-un mod chiar algoritmic, uite, mi-a folosit faptul că am făcut informatică în zona asta de expresie. Din lucru cu tine și din tot ce am mai povestit noi și așa, știu că de fapt branding-ul are la bază povestea owner-ului și de fapt cu cât reușești tu să transpui mai mult în partea de branding povestea proprietarului afacerii sau proprietarilor, cu atât e mai aproape de adevăr și de misiunea lor, de valorile pe care vor să le transmită mai departe, de viziune unde vor să ajungă. Cât crezi tu că în brandurile actuale românești, cât crezi că este parte din povestea fondatorilor și cât crezi că este
venită o echipă din spate care să le aducă și nu știu, n-aș vrea să o facem neapărat în judecată sau în a analiza, dar aș vrea să punctăm faptul că de foarte multe ori poate într-o afacere vine cineva și spune, uite, asta e varianta, asta e rețeta, asta ar trebui să faci. Nu? Cât crezi că... Mie îmi plac foarte mult brandurile umanizate, pentru că despre asta e vorba până la urmă. Cele care nu sunt artificiale, ci au o rezonanță umană în spate și atunci când vii și cu povestea brandului, povestea ownerilor, cum a pornit acest brand, ce nevoi rezolvă în comunitate, și publicurile acestor branduri rezonează mult mai bine și se identifică mult mai bine cu aceste branduri, iar serviciile sau produsele lor nu sunt pur și simplu luate dintr-o nevoie, să zicem, de accesibilitate, ci sunt dorite, pentru că se creează o conectare cu aceste branduri. Și atunci mă bucur de fiecare dată când pot să scot la lumină povestea ownerilor, povestea fondatorilor. Uh-huh. Nu întotdeauna se poate face asta, dar e un plus. Oricum, în permanență avem în vedere că noi lucrăm și lucrez pentru clientului, adică nu întotdeauna numai pe preferințele clientului direct, să zicem, ownerului, ci ne uităm la clienții lui, la nevoile lor. Aici ai un aport în a educa ownerul cum ar trebui să se comporte față de clienții lui și cum ar trebui să ajungă serviciile la clienții lui, nu? Prin partea asta de branding, cum Absolut. Ar trebui și să vorbești cu ei. Exact, și este o asumare, pentru că atunci când faci totuși un pas în față și îți asumi că, uite, ăsta e brandul meu, ai responsabilitate și mai mare. Pentru că e vorba de reputație până la urmă și, cum spunea și Warren Buffett, poate dura 10 de ani să-ți construiești o reputație, dar doar câteva momente pentru a o știrbi. Și atunci când conștientizezi lucrul ăsta, începi să faci lucrurile altfel. Și când asociezi brandul tău cu ideea de reputație, începi să faci lucrurile un pic altfel. Nu te gândești numai la zona tranzacțională, te gândești la relația cu cel cu care lucrezi, care poate fi angajatul tău sau cel pe care îl servești. Înseamnă că există o anumită responsabilitate a lucrurilor pe care îl faci tu și în același timp și un angajament că ce am spus că fac, direcția în care am zis că vreau să merg, mențin direcția. Brandul este o promisiune îndeplinită până la urmă. Și dacă tu promiți ceva că vei livra, iar cel din fața ta primește acel ceva, capătă o anumite percepții că uite am primit și cum am primit acel ceva, că e vorba de un produs sau un serviciu, cum a fost făcut să se simtă și încet se formează brandul. Îți capeți acel loc în sertărașul din mintea lui. Uite cât de fain s-ar putea transpune asta în relații. Adică eu să-mi fac branding-ul meu, să știu cine sunt, să știu unde vreau să ajung, să știu ce viziune am, ce misiune am. La fel și partenera să își facă branding-ul ei, da? Adică cumva ce faci tu în branding? Te întorci înapoi și zici, băi, care au fost problemele? Nu că asta am auzit că ai spus până acum, da? Care au fost problemele până în momentul de față? Care sunt soluțiile ca să nu mai ajung să am aceleași probleme și să mă învârt în cerc tot timpul, da? Și îmi fac un branding al meu. Celălalt își face un branding al lui, da? Se întâlnesc
Și după care tot branding-ul spune, nu? Cum să vorbesc, cum să transmit ceea ce vreau să transmit, în felul în care mă îmbrac, în felul în care vorbesc. Expresia, da. Da. Limbajul, cum ai spus tu, sunt o leacă mai energic, mai agresiv, poate sau poate sunt mai moale, sunt mai visător, sunt mai creativ. Și ar trebui lucrurile astea, știi, să le spunem, știi? Ar fi fain. Cum ar fi să faci un branding personal, dar personal, știi? Se face și așa ceva. Da. Și într-adevăr sunt cam aceleași etape de la cunoașterea de sine, unde vrei să ajungi, cum poți să fii cea mai bună versiune. Și după aia faci un rebranding pe familie. Da. Știi? Rebranding. Ok, brandul ăsta s-a asociat cu brandul ăsta și care e misiunea, care e valoarea, unde vrem. Absolut. Să mergem. E esențial să ne cunoaștem cât mai bine și pe noi înșine și apoi să vedem și relația de cuplu. Ce ne unește, cum putem lucra împreună, cum ne putem exprima mai bine și mai unitar. Cum reușești tu să comunici atât de bine încât să poți să vezi povestea din spatele brandului, în așa fel încât după aia să vii doar cu întrebări și cu un ghidaj, în așa fel încât să duci pe o direcție care ai văzut-o tu? Cred că e important să asculți, dar să asculți activ și tocmai să fii interesat de celălalt, de povestea sa, și atunci captezi toate informațiile esențiale. Și se simte când faci lucrul ăsta cu interes și când vrei să captezi esența. Și tu ai doar rol de a ghida, de a prinde acele elemente care sunt esențiale și apoi de a le conecta într-o poveste, având și perspectiva din exterior, care este foarte, foarte utilă. Cum reușești să nu te identifici cu povestea și să începi să o trăiești tu în loc să fii cumva observator? De multe ori, într-adevăr, folosim empatia pentru a ne conecta, dar în același timp e o chestiune de antrenament să poți să faci și acel pas în spate pentru a analiza lucrurile. Fac asta chiar având mai multe proiecte simultan în diferite stadii de dezvoltare și atunci e un mușchi antrenat. Cum ar fi, uite, și terapeuții poate care lucrează cu pacienții lor să se încarce cu fiecare poveste a fiecărui pacient. E nevoie să empatizezi pe moment, dar să faci și acel pas, măcar la sfârșitul zilei, în care te detașezi. Care a fost cel mai greu lucru prin care ai trecut de când ai început pe direcția asta de branding? Știi, dă-mi o situație exact în care, nu știu, ai simțit că a fost foarte greu. Da. Un exemplu, poate chiar de anul trecut, lucram cu Banca Mondială și consultant de brand pentru un proiect foarte, foarte amplu, cu foarte mulți stakeholderi și fiecare îi se părea că are vocea cea mai importantă din cameră, între ghilimele, pentru că noi lucram la momentul acela online. Și fiecare voia să-și impună părerea. Ori am vrut să scot la iveală faptul că nu e vorba numai despre părerea unei singure persoane. Am ascultat pe fiecare în parte, reprezentanți de instituții și oameni cândva foarte importanți, și apoi am încercat să duc lucrurile înspre ce unește, nu înspre ce ne separă în gândire și în abordare, și să prindem esența. Dar a fost un moment foarte dificil în care au apărut foarte multe tensiuni, mail-uri vinerea la 2 noaptea, ca într-un final lucrurile să se armonizeze, să se ajungă la o viziune comună. A fost nevoie de foarte multă diplomație ca să ajungem acolo și chiar proiectul să fie foarte apreciat și să ia un premiu internațional la Londra.
și toată lumea să fie foarte mulțumită, dar am trecut și printr-o etapă în care toată lumea se certa cu toată lumea și nu erau armonizați și nu erau în aceeași direcție și a fost nevoie de multă abilitate pentru a-i duce într-o zonă și într-o viziune comună. Te-ai întrebat, după ce s-a terminat totul, ce învățătură ți-ai luat tu de acolo? Și da, cu siguranță. Care e acel ceva al tău care l-ai descoperit în momentul respectiv? Da. Cu siguranță. Pentru mine a fost un efort foarte mare să armonizez toate părerile și chiar am simțit că m-a slăit pentru o perioadă de energie, adică chiar m-am resimțit inclusiv fizic după tot acest proces și chiar a fost vorba să mai preiau un proiect foarte amplu din zona respectivă și l-am mai tot amânat, că am zis că mai am nevoie cumva de o pauză. Însă uneori câștigăm, alteori învățăm. Deci din fiecare experiență luăm câte ceva și astfel căpătăm și mai mult cunoaștere. Care crezi că ți s-a părut la un moment dat a fi cea mai mare greșeală, dar nu a fost așa? Foarte bună întrebarea. Uneori ni se pare de mai mare amploare lucrurilor și ne creăm foarte multă anxietate, deși nu e neapărat așa. Am avut și eu acum, nu știu, 10-15 ani, lucram pe atunci, făcusem rebranding-ul, compania de apă din Iași, din Rajac, regia județeană, pe care i-am dat și un alt nume, Apa Vital. Și la un moment dat am făcut un concept de calendare, așa, periodic trebuie să mai faci astfel de materiale și deși am dat și la verificat acele materiale, s-au strecurat câteva mici greșeli și e suficient, nu știu, o singură dată dintr-un singur întreg calendar că trebuie să refaci tot stocul și a fost vorba de câteva sute și deși conform contractului nu trebuia să mi le asum, eu mi-am asumat lucrul ăsta, le-am plătit eu și a fost o eroare din care am învățat și după aceea am dat și la mai mulți ochi să verifice lucrurile. Dar mi s-a părut pe moment și am fost foarte aspru inclusiv cu mine, deși și m-au autosancționat cumva că nu era nevoie, de exemplu, să plătesc, tocmai că am fost așa de dur cu mine că m-am oferit eu să-și plătesc, să fac totuși și deși conform contractelor era datoria clientului să dea acel BT bun de tipar, să verifice și el la rândul lui că totul e ok și pe care să intre în producție. Dar uneori poate suntem mai duri noi cu noi înșine, de altă parte asta ne și face profesioniști pe termen lung. Tot am vorbit despre partea asta de regăsirea personalității ownerului în branding. Aș vrea puțin îmi vine numai în engleză, dive in, știi? Să aprofundăm puțin lucrul ăsta. Cum vezi tu, că știu că cumva tu te duci într-o parte de asta psihologică, de a vedea și lucrurile de la un alt nivel, nu neapărat matematic, 1 + 1 = 2 și cum vezi tu acest detaliu în tot procesul de branding? Știi? Da, e un detaliu esențial, tocmai pentru că branding-ul este despre percepție, este despre cum simțim lucrurile, deci este despre feeling, nu? Ca să folosim un termen englezesc. Simțire. Despre simțire și atunci ai nevoie și de partea, să zicem, mai matematică în care faci lucrurile așa cum trebuie, însă e important să te uiți la cultura organizației, la ce sentimente sunt acolo, să înțelegi oamenii astfel încât tu prin ceea ce faci să exprimi ceea ce trebuie. Pentru că altfel, într-adevăr, totul e doar matematică și
oamenii nu o să se regăsească în ceea ce ai făcut tu acolo. Ori fiecare avem percepții diferite, chiar uite, asupra unei culori. În cultura noastră avem o percepție asupra albului, care înseamnă puritate, înseamnă deschidere. Te duci înspre Japonia, albul e folosit la înmormântări. Și sunt foarte multe cazuri chiar aproape de la o casă la alta, de cum am fost noi crescuți fiecare. Ce diferențe sunt între noi cu privire la cum privim banii. Eu îi privesc ca pe un rezultat al muncii, alții văd ca pe scopul în sine al vieții. Și atunci când înțelegem lucrurile astea, ne adaptăm, și căutăm cele mai bune abordări. Făcând de atât de multe ori tot procesul ăsta de branding, cumva tu ți-ai format așa simțul de a simți persoana respectivă. Ce faci în momentul în care îți dai seama că ceea ce îți livrează el ca informații e doar o mască și de fapt în spate e cu totul și cu totul altceva? Că presupun că e destul de dificil, pentru că de fapt tu construiești toate lucrurile alea pe niște măști. Și acum, să fim serioși, toți dintre noi avem măștile noastre pe care absolut. Dacă mă simt în largul meu și știu să mă las să fiu vulnerabil, mă așez la masă cu tine și spun: Adrian, ăsta sunt, așa. Dar s-ar putea să nu vreau să o fac, sau s-ar putea să-mi întrețin eu branding-ul meu personal pe care mi l-am făcut eu din copilărie și să nu vreau să-ți dau voie să vezi mai mult de atât. Dar garantat tu, făcând proces, îți dai seama de omul ăla. Ce faci? Așa este. Așa se întâmplă de cele mai multe ori și cred că așa este uman. Da, ca garantat. În prima fază, să ai acele măști, să ai acele scuturi de protecție până începi să te familiarizezi, să capeți încredere în celălalt și să începi să-ți dai masca jos și să te vulnerabilizezi. Și atunci când te cunoști pe tine însuți și îți recunoști și vulnerabilitățile și de ce nu chiar le scoți pe tavă, atunci ești și mai puternic. Și încerc și uneori și reușesc să-i fac pe cei cu care lucrez să conștientizeze că acele vulnerabilități sunt ale lor și că dacă și le asumă, și ceilalți vor empatiza, îi vor vedea mult mai umani și vor rezona cu ei. Și sunt parte din acele vulnerabilități, sunt parte din puterea lor. Ce frumos ai spus-o. Dragilor, toată lumea care merge la așa să-și facă branding, dacă nu reușiți pe partea de terapie, faceți-vă un branding personal, în principiu cu Adrian, dar nu-l sleiți de putere. Cât din personalitatea ta și din ceea ce ești tu regăsești în oamenii care vin către tine ca să îi ajuți cu branding-ul? Știi de ce vreau să știu dacă și la tine e valabil că atragi ceea ce ești tu. Absolut. Și chiar lucrez aproape numai pe bază de recomandări, de clienți aduși de alți clienți care au fost mulțumiți și astfel se propagă întregul meu business. Deci practic nu ies să fac reclamă, să mă pun pe ziduri, în tot felul de reclame, ci lucrez cu clienți aduși de alți clienți, oameni cu care am rezonat și oameni de o anumită calitate, care își aduc iarăși oameni cu valori asemănătoare și atunci încep să am niște clienți cu care rezonez și care pot să fac echipă. Că atunci când faci echipă cu pacientul, cum e în cazul tău, ies lucrurile. Este adevărat că
cumva parte din personalitatea ta se regăsește în toate brandurile care au trecut prin mâna ta? Absolut. Căutăm să fie niște proiecte care au ceva de spus, care au niște principii, niște valori care țin de umanitate, de a face lumea mai bună. Și atunci, da, fiecare proiect conține și ceva din mine. Că tot vorbeai de umanitate și ai spus și de Salvați Copiii și de Inimo, cred că ar fi important să spui ce te motivează și cum te încarci tu cu energie ca să te duci către lucruri de genul voluntariat? Pentru că știu că faci și foarte multe lucruri pe lângă care sunt voluntariat, vreau să ajut, că îmi place, cred în viziunea asta și Salvați Copiii și Inimo, cât te-ai implicat și multe alte proiecte pe care nici nu le spui că le faci și le faci. Și eu știu lucrul ăsta. Folosesc design-ul și branding-ul pentru a schimba ceva în jurul meu, da? Branding-ul pentru a crea impact. Design-ul pentru a contribui la o lume mai bună și branding-ul pentru a crea impact. Motivația este tocmai îmi doresc să trăiesc și eu la rândul meu. Vezi, până la urmă și una egocentrică până la un anumit punct. Garantat, adică eu nu știu de ce fugim de lucrul ăsta. Exact, în care vreau să trăiesc într-o lume mai bună, vreau să-l văd pe celălalt de lângă mine că se simte bine, că e fericit și atunci dacă eu am niște unelte și le pot oferi, o fac cu bucurie, pentru că știu că și mie va fi mai bine. Mă gândeam uneori, trecusem oarecum de curând prin Brăila și era un BMW i8 din asta electric, în fața unei vile foarte somptuoase, iar pe lângă, culmea că erau niște cocioabe, pot să le zic, știi? Și mă gândeam și cumva la omul ăla, am admirat mașina, zic, nu? Nu și casa, că nu era foarte chicioasă, culmea. Dar mă gândeam că ce fericire ai tu când trăiești tu așa de somptuos și ceilalți din jurul tău sunt în niște cocioabe și o duc de azi pe mâine și doar se uită la mașina ta cu invidie. Și atunci realizez că fiecare dintre noi, dacă reușim să ne creștem și pe noi înșine, dar contribuim și la crește tot nivelul din jurul nostru, vom evolua cu toții. Și merită efortul ăsta. Da, și mie mi se pare foarte fain ceea ce faci tu și felul în care ai dezvoltat în jurul tău așa mici echipe pe fiecare direcție, în care ai găsit câte una-două persoane care să poți să-ți mai preia din task-urile pe care le ai tu de făcut, că nu mai poți să faci tu absolut toți pașii necesari, știi? Și e fain că ceea ce povesteai tu mie mai înainte, știi? Am văzut reflectându-se în ceea ce faci tu că de fapt îți iei oameni lângă tine, îi ajuți să crească, îi motivezi, le faci lor un fel de branding personal intern în care le spui hai că poți, ești foarte bun și vreau să te felicit pentru Mulțumesc. asta. Și am văzut asta și în tine și de aceea am și rezonat. Nu știu, eu în mine nu o văd, dar am văzut în tine. Poate era nevoie de lucrul ăsta. Ai terminat de făcut branding-ul, l-ai livrat clientului. Lucrurile nu se opresc. Asta vreau să te întreb. Da, în permanență, ca un organism viu în care în permanență tu trebuie să ții promisiunea. Tu faci o promisiune, dar
e important să o și livrezi și, de ce nu, să o depășești chiar și să livrezi mai mult decât promiți. Și în felul ăsta brandul tău se va întări. Și dacă ai grijă de ceea ce faci, să faci bine, să relaționezi așa cum trebuie cu cei cu care lucrezi pe de-o parte și cei pe care îi servești, brandul tău va crește. Pentru că se acumulează notorietate, vor fi din ce în ce mai mulți oameni care te vor asocia cu lucru bine făcut, cu o empatie, faptul că poți să apelezi de la tine și să fie mulțumiți și vor spune și celorlalți din jurul lor și va crește organic. Dar după ce termin de livrat branding-ul, cât de mult mai ții contactul cu oamenii respectivi? Țin foarte mult. Cât de mult, asta e o întrebare, și mai e încă o întrebare, cât de mult mai ai așa un ochi care să vadă... E foarte bună întrebarea. Am câte un ochi pentru fiecare proiect în care m-am implicat și fiecare proiect contează pentru mine. Am relații de ani de zile cu proiectele, cu oamenii cu care am lucrat. Încă mai lucrez și după 10 ani cu unele business-uri și se vede lucrul ăsta, pentru că există o coerență. Mi-aș dori să mă pot ocupa de toate, dar nu. Timpul este cumva limitat, resursele sunt limitate, dar o întrebare foarte bună și fiecare proiect a rămas în inima mea. Da, cumva fiecare proiect, cu cât crește mai mult, cu atât crește și branding-ul tău personal. Absolut. De aceea îmi și doresc proiecte de succes, deci voi face tot ce ține de mine să fie un proiect de succes, așa cum și la tine. E foarte important ca fiecare pacient să fie mulțumit, să fie tratat și să spună și celorlalți în jur că uite, am făcut bine. Da, așa e. Și de obicei se întâmplă. Uneori se întâmplă să-ți aducă, nu știu, un pacient, doi în același timp sau să te trezești după vreo 4-5 ani că vine așa un hoi care toți s-au adunat și știi, atunci în momentul ăla pe mine nu mă uit, mamă, ce mulți pacienți am și așa. Pentru mine e satisfacția aia că am făcut ceva bine acum. Știi, cu cât e mai din vechi recomandarea, cu atât e mai fain. Că, uite, am făcut ceva bun acum 4-5 ani de zile, dar feedback-ul a ajuns de-abia acum la mine. Și a ajuns printr-un alt pacient recomandat că acum avea nevoie pacientul respectiv. Și atunci ieși din zona tranzacțională și intri în zona aceea de relație, care e mult mai profundă. Da, bine, aici e greu să o menții aici, că din punct de vedere al business-ului și din punct de vedere al owner-ului, oricât ai zice că nu e tranzacțional, oricât ai zice că nu, că e suflet, inimă, empatie și alte lucruri, până la urmă tot sunt niște sume și niște facturi de achitat și chiar și acolo e o relație. Știi? Absolut, dar și acea răsplată e o formă de respect. Absolut, deci dacă da. omul e mulțumit, ok, poți să-și arăți lucrul ăsta dincolo de cuvinte. Ce faci în timpul liber? Nu știu, când simți că ai nevoie să te încarci cu energie sau să ieși din tumultul ăsta zilnic, ce faci? Unde te duci? Cum îți petreci tu timpul liber în așa fel încât să-ți încarci bateriile? Pentru mine și ceea ce fac e un lifestyle business, practic. E pasiunea mea, e munca mea, dar nu pot să zic chiar că o simt
ca o muncă foarte împovărătoare de cele mai multe ori. Pentru că uneori se adună deadline-uri, sunt poate uneori și clienți mai dificili, situații mai dificile și atunci sunt obositoare și simți nevoia de acea încărcare, cum ziceam, cu exemplu în care eram aproape stors de energie după ce a trebuit să am de-a face cu foarte mulți oameni, păreri diferite și a fost nevoie să-i direcționez. Și mă încarc foarte bine în familie, călătorind cel mai mult mă încarc, pentru că văd am experiențe noi, văd lucruri noi, cunosc oameni noi, conectându-mă cu alți oameni sau chiar luându-mi și mie un pic de timp, ieșind la un alergat, stând un pic în natură, stând un pic cu mine însumi și atunci mă încarc foarte mult. Stai cu tine? Caut să mai prind un pic de timp și să stau și cu mine însumi, pentru că e nevoie și e bine ca fiecare dintre noi să facem asta și să știm cine suntem noi. Auzi, uite, eu de exemplu când plec în concediu, de multe ori pățesc o chestie foarte faină. Am primele o zi, două, garantat îmi trebuie să-mi fac trecerea de la că am lucrat și că sunt în concediu. După vreo 2 zile încep să conștientizez că sunt în concediu. Știi, că încep să simt ușor plictiseala aia în mine. Știi, e o plictiseală faină, știi, nu-i mot-amo plictiseală, dar realizez că nu mai am nimic de făcut, că în primele zile îmi tot dau task-uri. Trebuie să mă trezesc la ora aia, trebuie să merg acolo, să fac aia, să iau pe așa, să fac și tot îmi dau task-uri și după aia încet, știi, îmi scade apetitul ăsta de task-uri, încet și uite, pentru mine cele mai faine idei pe care le-am avut vreodată eu mi le-am luat din concediu. Ce idee ai avut? Ai luat odată o idee faină pe care ai luat-o? Uite, de exemplu, eu am luat, mergând în Grecia, am fost la restaurante, taverne și la un moment dat mi-a recomandat un localnic un restaurant al lor unde mâncau doar ei, nu era neapărat turistic, cu niște buturuși din lemn, așa, și te duceai și mâncai suflaki acolo. Și acolo am mâncat cel mai bun suflaki și în momentul în care, știi, după ce am mâncat și mă întorceam spre cameră, am avut așa o chestie și zic, bă, uite cât de fain e, bă, să nu faci în viața asta decât suflaki, dar ăla să-l faci să fie cel mai bun suflaki de pe insula respectivă. Absolut. Adică oricât se chinuiau ceilalți, să mai pună și cartofi prăjiți, să mai pună și humus, să mai pună și nu știu ce, fripturi, cârnăciori, că am mâncat toate, știi, erau toate combinațiile respective și ăștia au venit și vindeau doar suflaki cu 5 felii de roșii, 5 felii de ceapă. Atât. Da. Știi, asta a fost o idee a mea. Zi-mi o idee a ta pe care ți-ai luat-o dintr-un concediu, dintr-o ieșire. E un exemplu foarte bun pe care l-ai dat, care ține de nișare și fiecare dintre noi e bine să facem un lucru foarte bine. Că mai după aia pe lângă niște lucruri complementare care aduc valoare, e foarte important să ai acea bază. Și de fiecare dată când merg undeva și în concediu mă încarc cu inspirație și aduc în fiecare proiect, că e vorba de o stare, că e vorba de o culoare, că e vorba de o abordare nouă. Practic în fiecare proiect are și câte o părticică în care am fost așa inspirat și din călătoriile în care am fost. Sunt proiecte la care poate am lucrat, să zicem, nu știu, din Spania sau din Italia și am fost așa inspirat ca stil, ca expresie, pentru că vezi, e foarte important și de loc în care ești, știi, și ca și cromatică, ca stil de ilustrație, ca stil de fotografie folosită, dar cu siguranță am fost inspirat. Nu am acum chiar specific, am înțeles, a fost fain asta cu de exemplu, erai în Spania și ai luat din energia locului în care... Absolut. Da.
Mulțumesc mult de tot, Adrian. Cu bucurie. Și la final aș vrea să te întreb, e ceva care nu te-am întrebat și ai fi vrut să spui? Cum am pornit, poate, în zona aceasta de branding? Cum ai pornit? Cum spuneam, că am fost la facultatea de informatică și din facultate am descoperit zona aceasta de design. Și în primă fază tot era vorba de matematici, de algoritmi, chestii foarte, foarte seci. Am avut de lucru la un proiect din acesta mai algoritmic, cum s-ar zice, și am început să întreb, dar noi pentru cine facem chestia asta? De ce? Da, asta era vorba de un program, de un soft, de programare. Exact. Și am avut atunci un declic, pentru că nu era vorba numai de o chestiune tehnică, ci că acel soft trebuia să fie destinat cuiva. Trebuia să cunoști persoanele, contextul, unde va fi folosit. Ori nu prea se vorbea despre lucrurile astea. Cumva erau luate impersonal. Ca atare. Da, și foarte, foarte impersonal. Și am avut declicul ăsta, că e important să mergi dincolo de aparențe, știi? Să vezi pentru cine, de ce, cum se fac lucrurile. Și atunci va fi, un program de succes. Cum și anii care au trecut și uite, toate produsele astea software pe care le folosim acum, se cunoaște că au oamenii ca public țintă și au încercat să înțeleagă cât mai bine, bineînțeles și spre folosul lor, de la Google, la Facebook și toate uneltele digitale pe care noi le folosim. Dar acum, mai la începuturi, ce drept, totul era mult mai algoritmic, un joc, să zicem, matematic. Și de acolo a început povestea brandingului. Că ai a fost un declic. Povestea din spatele și am început să pun întrebări. Acel de ce a contat foarte mult, care, uite, e foarte promovat de Simon Sinek și Start with Why, începe cu de ce și TED-urile lui. Da. Mulțumesc mult, Adrian. Cu multă bucurie. Și te felicit pentru toate lucrurile faine pe care le faci. De la branding, la organizat de evenimente și foarte multă comunitate strânsă în jurul tău și foarte mult dorință de a crește. Când povesteai de Buzău și de fapt branding-ul ăla, ce ai făcut și cum l-ai crescut și în ce direcție l-ai văzut că merge, îmi derulam așa că cred că de la branding-ul ăla ți-ai făcut și tu un scop al tău în Iași. Era dinainte. Era dinainte, da. Să te duci, că mi se pare că și tu te duci pe aceleași direcții. Încet ai pilonii tăi stabiliți dinainte, în care tot... Da, lucram dinainte pe zona asta. Sunt proiecte gen apă fără plastic, care pe zona de mediu sau salvați copiii, pe zona de social, de copii, sau Asociația Civica, unde Alexandrina Dângă pe zona aceasta civică, știi, de a lucra împreună pentru un oraș mai bun și multe alte direcții care până la urmă, puse cap la cap, creează o comunitate mai bună. Da. Dar ideea de bază e că atunci când poți să oferi un ajutor, să nu eziți să o faci dincolo de răsplata financiară. Pentru că ea va veni. Mulțumesc mult, Adrian, și ne mai auzim cu alte ocazii. Mulțumesc mult și te felicit încă o dată și sunt recunoscător că mi-ai acceptat invitația. Cu bucurie și din partea mea îți mulțumesc. Dragilor, vă mulțumesc și vouă că v-ați uitat la acest episod și vă mulțumesc că vă uitați la Right People, Right Vibes. Nu uitați să dați subscribe și like
pentru că oricât de mult am empatizat unii cu alții, matematic, like-urile și subscribe-urile încă contează.